Scot asul din mânecă, fac ce vrei, aruncă-mă, dar nu e ca la poker, cum să te mai împac când nu sunt singur un joker. Scot asul din mânecă. Salut prieteni, bine ați revenit la un nou vlog. Marți, adică în 8 august, ce prostesc, în 8 septembrie. În 8 septembrie, am peste 2 zile pe mine, o să mă duc la Alba și o să-mi iau trollerul, câteva caietele, câteva rechizite, tot de hârtie, încălțăminte și măști și haine de școală. Și pentru prima zi de școală, o să ne nevoie doar de o cămașă albă și cam atât. Deci aici sunt e plin biroul meu de rechizite. Deci, după cum știți, mi s-a închis camera și partea 1 nu s-a postat, dar partea 2 s-a postat. Deci, haideți să începem. Deci, da. Prima dată o să începem cu mânela pe care mi-am cumpărat-o. Este foarte cute. Cred că am desfăcut-o în partea a doua. Da, în partea a doua cred că am desfăcut. Deci nu o să mai deschid. Dacă vreți să vedeți cum arată, uitați-vă la partea a doua. Deci, da. Uitați-vă la partea a doua, pentru că aceea s-a postat și acolo o să vă arăt cum se face umbrela. Cum arată umbrela. Acum nu o să mai dezbag pentru că se închide greu. Rechizitele o să le pun jos. Da. Următoarele rechizite se află în această cutie. În această cutie o să rămână în dulap, pentru că avem dulapuri în clasă. Iar aici se află un pahar pentru pictură, nu, care l-am cumpărat. Mama și un pahar cu Hello Kitty, care sunt mai vechi. O paletă din asta pentru tempera, roz. Tempera. Așa. Am aici 100 de dosare. Așa. Am o foarfecă. Aici sunt pensulele. Aici sunt pensulele. Sunt foarte bune, le recomand. Deci așa revin cu următoarele rechizite. Acum o să fie ceva, să zic așa, care este nevoie de zi cu zi de ele. Sticla de apă. Este foarte cute. Panașelsa cu Frozen 2. Așa, apare în 2, nu se rupe. Se trage așa. Este de 380 de ml. Sunt 2 pahare de apă. Mi-ajung pentru o zi, pentru că eu și așa nu mi-am multă apă. Așa, următorul rechizit care nu trebuie să lipsească în nicio zi, la fel ca sticla de apă, bineînțeles, este cutia de mâncare. Eu mai am o cutie de mâncare, una cu ponei în formă de sandwich, dar am zis să-mi iau anul acesta una așa, pentru că
Na, o să pun mâncare de acasă. Să revin cu cum arată acea cutie. O am, cred că de 1 an sau 2 ani. Dar nu contează pentru că e super cute. Am revenit. Aceasta este superbă cu My Little Pony. Better Together. Și habar n-am cât a fost, dar văzut în jur de 9 lei, 9 lei și ceva. Și cam așa arată înăuntru, am lipit eu sticherele astea două. Îmi place super mult, o să-mi duc și în asta și în alaltă. Depinde ce îmi pun, dacă e puțin îmi pun în asta, dacă e mai mult îmi pun în aia. Așa, asta o să las tot acolo, pentru că o să iau și pe asta cu mine. Am așa niște plasturi, 4 plasturi transparenți, parcă mai am încă 16 pentru o cutiuță mică. E pe aici, pe undeva. Iar era să cadă trusa de geometrie, Doamne ferește. Deci asta este trusa mea de geometrie. O am de mult timp. Am așa o radieră. Mi-am încă o să pun penarul ăsta. Pune să două. Am una în penarul ăsta și aici nu cred că nu mai am niciuna. În fine, am o ascuțitoare, un compas, un creion. Am luat compasul de acolo. Acest compas o să-l iau. În caz că serve acesta. Stai doar o secundă. Mi-am două echere. Un echere așa mai mic și unul mai mare. Aici am penarul cu puful. Am aici cariocile și creionele colorate. Și am aici chestiile de scris și multe chestii. Am așa o mapă cu mini pentru desen. Mai am aici o mapă pentru fizică, dar nu cred că o să o iau, pentru că o să-mi iau o mapă din aia cu elastic, pentru că să mergem la Carrefour în Alba, la mall, la Carrefour și o să-mi iau o mapă din aia, dar cred că o să iau și mapa asta, o să-mi iau și o mapă cu elastic și încă o mapă pentru desen. Așa. Marți, când venim, pe la 3 o să fac Back to School, partea a doua. Pentru că asta e partea 1. Partea a doua o să vă marți, pentru că să-mi iau și nu știu ce. Așa, asta nu făceam să întâlnească. Dosar pic și engleză. Dosar geografie și franceză. Dosar română. Dosar educație tehnologică. Dosar română și biologie. Știu că mai am unul de română.
Și dosar religie și desen și opțional. Da. Și o să-mi iau și rigla cu mine, are tabla înmulțirii. Și este super faină, 30 de cm, cred că o să-mi iau și una flexibilă care se îndoaie. Acum trecem la ceva, nu știu, șervețele. Trecem la astea. Să văd că mai sunt parcă pe aici. Da. Dar parcă mai sunt șervețele alte. Am așa 2 pachete șervețele uscate. Super cute, astea cu bucnețe. Și asta este pentru pâine. Am un pachet de șervețele umede. Este început cu nucă de cocos. Și mai am 2 așa neîncepute, tot șervețele umede. Mi le iau să le am. O să-mi iau și când am matematică trusa asta, de fapt cherele, o să le scot din pungă și o să le bag. De asta, de fapt roller. Aici am 2 lavete care le-am udat cu apă și dezinfectant. O să fac cu astea fiecare zi banca. Stați un pic. M-a sunat prietena mea. Nu-i nimic. I-am scos un peste 10 minute. Asta e dosar educație socială și muzică. Și mai este încă unul. Asta pentru ce? Dosar istorie și matematică. Am așa o agendă cu paietă. O să mai iau una de la Pepco. Pentru că sunt superbe. Aici o să-mi scriu orarul. Sunt superbe. Paginile. Am așa un din ăsta de notebook unde o să-mi scriu, cred, o să-mi scriu temele pentru acasă, o să rup foaia asta pentru prescrisă. Cam așa arată. Este un carnețel cu buton. Foarte drăguț. Se scrie aici notebook. Cam așa arată toate paginile. Cred că o să-mi iau un carnețel de la Carrefour. Am așa un vocabular pentru română unde scriem cuvintele de la compuneri și le punem în compunerile noastre, punem de compuneri, cuvinte frumoase, îngăzi căldura tubitoare și sirop dulce. Dar o să-mi iau un vocabular cu Ana și Elsa de la Carrefour, pentru că știu că este cu eu și ceva. Am aici un dicționar român-englez, este a mamei mele de foarte mult timp la ea. Am așa un dicționar român-francez și francez-român. Așa arată. L-am cumpărat anul acesta, când am fost pe a 5-a. Anul trecut nu ne-a trebuit că n-am scris atât de mult. Nu pot să cred că deja termin școala. Am așa un caiet engleză pentru clasă de 80 de pagini. Și unul de engleză teme cu 48 de pagini. Am zis să-mi iau de clasă mai gros, să-mi ajungă. Să scriem destul de mult la engleză. Nu știu ce să fac cu acest carnețel, dar și în acesta o să-mi scriu temele. Banul acolo să-mi scriu notele pe care le am în fiecare zi. Așa, am acest pliant pe care l-am cumpărat de la doamna noastră de istorie, care o să ne ajungă până pe a 7-a. Așa și așa. De 8-a este altul. Da, și îmi place super mult, este foarte mare, dar este comod să-l faci pentru că e doar un pic. Am așa caiet tic clasă de 40 de pagini, pentru că oricum nu scriem mult, cine știe ce, de matematică, apropo. Da, dar nu scriem deloc mult, acest caiet mi-a rămas acum de
2-3 ani, un an. De pe 4 sau pe 3 ani. Mi-a rămas acest caiet, este de 40 de pagini pentru că nu scriem deloc mult și da. Am așa o hartă de geografie pe care tot de la doamna noastră de geografie am cumpărat-o. Era mai multe hărți, dar mi-am luat harta fizică a lumii. Nu știu cât a fost, 10, 15, habar nu am. Nu mă întrebați că habar n-am. Nu mai prea știu. Asta e harta fizică a lumii, poate și scrie aici, harta fizică a lumii. Și asta e harta politică a lumii, nu? Da, harta politică a lumii. Așa. Da. Am adunat-o, înainte nu știam să adun, acum m-am învățat. Am așa un caiet de geografie neînceput, mi-a rămas de anul acesta. Un atlas de geografie care l-am cumpărat acum un an sau 2 sau 3 ani. Și este foarte fain, are absolut tot. Un bloc de desen, dar o să-mi iau un top de hârtie de la Altex cu 9,50 lei, 500 de foi, A4, când mergem la mall. Aproape mergem cu autobuzul. Așa, sunt foarte grase foile, aici mai sunt 11 foi, 12 foi. Habar n-am, că am folosit câteva când am avut foi. Am așa caiet română clasă și am și de teme. Apropo, ăla l-am luat anul trecut, pe a 5-a, mi-am luat 3 caiete de română. Și nu știam că-l am și am uitat de el. Iar acum, în momentul cel mai mare, mapa, unde sunt coperțile. Aici este mapa cu elastic, din asta vreau să-mi iau. Doar că pe altă culoare sau cu, dacă găsim tot cu frozen sau cu ceva. Sau transparentă mi-ar plăcea. Aici este carnetul de elev. Aici am caiet opțional. Carte biologie. Prefaceți-vă că scar și caiete, pentru că încă nu mi-am cumpărat caiete și cărțile să ne le dea când începem școala. Caiet biologie. Caiet educație tehnologică. Carte educație tehnologică și fiți atenți cât de fain se potrivește. Coperta de carte de la educație tehnologică este cu Hello Kitty și caietul de educație tehnologică este tot cu Hello Kitty, super fain. Caiet română teme. Carte română. Câteva sunt noi. Mai multe sunt noi. Carte muzică, caiet muzică, ce asta, carte educație plastică și la câteva le-am pus steluțe, la câteva le-au căzut, carte engleză, carte TIC, caiet TIC teme. Cele care sunt transparente sunt noi, cele colorate nu sunt noi. Astea cu Hello Kitty sunt noi, astea. Ba nu mă, da, toate sunt noi, nu. Mi-am luat toate coperțile noi, nouțe, de la toate cărțile și caietele. Am aici o carte educație socială. Caiet socială, tot educație socială, de la mă putem să scriem. Carte geografie, carte religie, caiet religie și îmi place super mult că are din astea pătrățele, vedeți? Pătrățele, super faine. Și îmi place că am scris aici religie cu picul pentru că am greșit. Și arată extraordinar de fain. Carte franceză.
Caiet franceză teme. Mai bine pun caiet franceză clasă, dar nu mai schimb acum, că nu mai am etichete. Am folosit, da, 63 de etichete din astea așa. Am zis să-mi iau simple și arată superb. Deci, la anul tot de pe EMAG o să îmi comand, pentru că o să-mi țin banii de la ziua mea. Și o să-mi comand și trolla și tot. Da. Văd că arată destul de bine etichetele astea pe toate coperțile. Caiet franceză clasă, că avem din alea vechi, știți? Și am zis să-mi iau din alea și s-au rupt. Din astea. Etichete din astea. Și am stricat 63 de etichete și nu am niciuna. Am mai venit cu 3 etichete în plus, într-un set. Dar e bine pentru că nu mi-ajungeau. Asta e nouă. De fapt toate sunt noi. Caiet matematică clasă. Așa. Și mai avem noi aici. Culegere matematică sau calcul matematică, nu mai scriu. Când fac șterge, am scris cu pixul și eu ca proastă. Trebuie să scriu cu pixul, pilot sau stilou. Caiet matematică teme. Mă trebuie să îndecapatul. La câteva am scris cu pixul, care e mai închisă la culoare, este cu pix. Și alea care e mai deschise, ca asta, am scris cu stilou. Ba nu, asta e carte fizică. Să zic. Caiet fizică. Carte istorie. Caiet istorie teme. Și caiet istorie clasă. Și am terminat. O să bag înapoi și revin. Dar nu revin, că mai-am o să văd ghiozdanul. Când sunt zile mai ușoare o să-l iau cu mine, acest ghiozdan. Și rezervele, 407 de rezerve de stilou așa. Pentru școală 40 de bucăți, doar că am mai fost într-un penar 7 bucăți și le-am adăugat acolo. Deci 47 de bucăți. Nu uitați să dați un like, un subscribe și un share pentru că mă ajută foarte mult. Un subscribe să-mi dați, un subscribe și un like să-mi dați, vă rog. Și un share ca să vadă și prietenii voștri. Instagramul meu, am văzut multe întrebări. Care este Instagramul tău? Păi prima parte nu s-a postat și în a doua parte n-am mai post pentru că nu știam dacă nu știam că nu se postează. Instagramul meu se numește Sonia Cristina Moisa. Deci, cu literă mică Sonia, nu lăsați spațiu, scrieți Cristina și tot cu literă mică. Dar... Deci, o să scriu pe foaie și o să vă arăt. Acesta este Instagramul meu. Se vede? Da, cred că se vede. Deci, da, Sonia Cristina Moisa. Haideți să vă scriu Facebook-ul meu și TikTok-ul meu. Da, Facebook-ul meu este Sonia Cristina Moisa sau Moisă, habar nu am. Nu știu. Să știți că eu am și un cont de TikTok. Puteți să îmi dați follow și să-mi dați inimioare la videoclipurile mele, pentru că fac niște videoclipuri superbe. Dansuri și chestii din astea. Cu lasă degetul jos, da, acum. Sau nu știu ce, nu știu cum. Asta este TikTok-ul meu. S-O-N-I-A-A. Doar așa am putut să mă bag. Moisa. Legat. Deci, like și subscribe.